Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face brioșe de post vegane, mai dietetice, care nu conțin zahăr și nu conțin gluten. Este o rețetă simplă, zic eu, delicioasă, nu atât de pufoase vor ieși aceste brioșe ca cele cu făină albă sau gluten, dar sunt destul de dulci și destul de pufoase. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere și le voi aminti și acum. Într-un bol am pus 5 banane din acestea foarte bine coapte, cu pete. Doar în exterior sunt așa negre, în interior sunt albe. Fiind foarte coapte, au mai mult zahăr. Nu folosiți banane care nu sunt coapte pentru că rețeta nu va reuși. Bananele mele au cântărit aproximativ 600 de grame cu tot cu coajă. Am pasat bananele cu un zdrobitor din acesta pentru cartofi fierți. Puteți să le pasați și cu o furculiță, dar va dura mai mult. Așa că avem mai mult spor cu acest zdrobitor. Le pasăm foarte bine. Apoi vom adăuga o aromă și un îndulcitor. Eu am adăugat o lingură de îndulcitor stevia lichid și coajă de portocală, dar puteți folosi oricare altă aromă vă place. Important este să fie naturală pentru că este mai sănătoasă. Poate să fie de vanilie sau scorțișoară sau altă aromă. Am adăugat și 10 grame de praf de copt și am amestecat bine. Apoi am adăugat zeamă de lămâie, zeama de la jumătate de lămâie, pentru a potența gustul, și am amestecat la fel foarte bine. Apoi am adăugat 200 de grame de cremă de cocos, partea tare, dar este la temperatura camerei și este așa mai topită. 30 de ml de ulei, care este opțional, puteți să-l omiteți. Ulei de măsline presat la rece am folosit eu. 100 de grame de fulgi de ovăz pe care i-am transformat în făină, i-am mărunțit. 100 de grame vine aproximativ 3 sferturi de cană și 20 de grame de pudră de psilium, 100 de grame de migdale măcinate și aproximativ 30 de grame de pudră de roșcove sau cacao, dacă nu folosiți pudră de roșcove, pe care am cernut-o. Apoi am amestecat foarte bine toate ingredientele. Trebuie să obținem o compoziție omogenă. Am pregătit o tavă din aceasta pentru brioșe cu 12 forme. Am uns-o cu ulei de măsline presat la rece și am început să pun cu ajutorul a 2 linguri, am început să pun compoziția în aceste forme. Deci la început am pus câte o lingură. Iar apoi am completat cu restul, câte jumătate de lingură sau cât mai este. Am introdus tava în cuptorul preîncălzit pentru 35-40 de minute. Apoi, când le-am scos, le-am lăsat puțin să se răcească în forme, apoi le-am transferat pe un fund de lemn sau pe un grătar. Puteți să le transferați și le lăsați să se răcească complet. Nu le tăiați calde pentru că vor avea un blat foarte umed, deci lăsați-le să se răcească complet, apoi puteți să le serviți. Eu le-am pudrat cu fulgi de cocos și
Le-am decorat cu fructe uscate. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!